Salutare, bine v-ați găsit, faceți canalul King Katana, asta aici cu Mihai. Salut! Ăsta o să fie episodul 3 din Construim Casa. În Minecraft, adică. Da. Și am schimbat numele. Am schimbat numele în King Katana. Pentru că am făcut 4 like-uri. Da. Și mai avem puțin. Și facem 8 like-uri pentru ca să intre și Mihai. Nu știu că să intru, frate, să intru. Ai zis că dacă facem 8 like-uri intri. Ba, nu am zis. Așa ai zis. Te uiți pe video să vezi. Da. Hai să facem... Să intru. Să mă urmăriți pe tu canal. Da, vă las canalul în descriere. Hai să facem și noi niște bețe. Aseară, din păcate, n-am mai făcut video din bălci, pentru că s-a întâmplat niște o nenorocire, mai pe scurt. Ce trebuie să mai facem? Așa. Facem și o sabie, punem asta la loc și eu zic că acoperișul să-l facem din piatră, nu? Ce zici? Din piatră. Da, cred că o să intre și Cristi zilele astea. Am vorbit cu el când facem episodul 4. O să intre și el. Canalul o să-l găsiți și pe lui tot în descriere. Câte abonați vrei să faci? Eu? Da. 20. 20? Da. 20 să fie, zic, nu? Și am putut să iau un nou videoclip cu Brawl Stars. Să vă uitați. Trebuie să vă uitați neapărat, e foarte fain, m-am uitat și eu. Și care nu prea le-am cu Brawl Stars. Ați văzut că am joc, dar nu prea le-am. Și ăsta chiar mi-a plăcut. Nu știu de ce. Scuzați, da. Și la mulți ani toate fetelor Maria sau băieților Marin. Sau... Da, Marin. Nu? Da. Sau Mari. Da. Am vrut să vă zic la mulți ani, că doar e ziua voastră, cum ar fi. Mihai, am auzit că asta te duci la Buliș, nu? Da. Și faci video? Nu cred. De ce? Nu vreau să am nenorocire. Da, păi m-am dat în tornadă și mi-era să-mi scap telefonul, dar de data asta când mă duc, cred că o să-l bag. Și aia, Poate o să ne întâlnim. Poate, nu se știe. O să mai... Acum dacă mor, mor. O să mai vină și un prieten al nostru YouTuber. Mai avem un... Albert. Da, mai avem un prieten YouTuber. Îl găsiți în descrierea canalului lui Mihai. Da, la al doilea videoclip am făcut Box Opening, acolo o să-l găsiți. Acolo sigur o să-l găsiți. În descriere. Și da, puteți să întâlniți cu el. Are și 15 abonați. Forță! O să mai intre în vlog și un băiat pe nume Rareș. Nu știu dacă o să vină, că nu l-am întrebat încă. Nu că vine la Buliș, dar gen o să intre acum, o să zică și el. Salut și... Da, când o să vină, că... Când o să vină? Nu. No. Nu, scuzați. Acest sunet care nu mai este acum. Mă duc azi. Scuzați. Este o vecină. Da, Mihai se joacă cu mingea. Da, să urmăriți vlogul în care Mihai s-a atuns, a jucat 1v1, scuzați câinile din descriere, câinele un handicapat al lui Mihai, cel mai prost câine din lume. Da, să vă uitați neapărat. Dacă vreți să vedeți 1v1 între mine și Mihai la fotbal, da, să lăsați un like. Să lăsați acolo un like, o să facem... Și în comentariu în care să ziceți. Da, și o să faceți football challenge. Da. Gata, Mihai, am făcut și asta. Hai să facem... Acoperișul? Da. Ai send? Ai send pentru geamă? Da. Gata, am făcut. Uite. Până la prăjit. De la pus, uite. Da, hai să mai mergem puțin, să mai luăm puțin lemn, că ne trebuie să facem ușa. Rare și puțin mai timid. Și dacă vreți și voi să mergeți la Buliș, acum, zilele astea, ca zi ultima zi, să mergeți în Giurgiu. Este foarte fain. Dar, din păcate, a schimbat locul. Da, este la Dunărea, Giurgiu. Da, nu prea îmi place că știți cum era Tierea?
Da, parcă acum, parcă la Dunărea Giurgiu, parcă E mai mic locul și da, mici și mai sunt multe chestii cum era acolo, Da. la garajul ăla unde era o grămadă de chestii. Acolo chiar erau. Era o grămadă de... Scuza scrie din descriere. Din descriere, din... Să faci un canal. Să faci... Are și el un canal. Să faci... Nu vezi, n-are niciun alt. Poftim? Da, l-a dus. Așa. Da, ignora. Și l-a dus. Scuzați. Aia, acum am zis-o. Dacă vrea să repeteze astea. Scuze și dacă s-aude Muzică pe fundal. e de la Dar mine. nu cred că se aude, că e imposibil să se aude. Păi dacă auzim și noi și telefonul aude, idiotule. Telefonul, noi, cum ar fi. Da, dar mai știi, când am auzit noi muzica, nu s-a auzit pe filmare. Da? Dacă le-ai uitat. S-a auzit. Nu m-am uitat. Nu, am... Încă două. Uite, aproape am terminat de spune. O să fie casa mea și al lui Mihai dacă... O să intru pe serie. Da, sperăm. Și al lui Cristi. Și al lui Cristi, da. O să intru. Sperăm să intre. Nu face episoade cu Minecraft, dar ea nu face de pe telefon. El face pe laptop, dar filmează cu PC. telefonul. Am PC. Tot aia e. Face pe el. Aici și-am pus la ușă. În video ăsta zic să facem puțin mai lung, nu? Hai să facem puțin mai lung, că data trecută celelalte le-am făcut foarte scurte. Din păcate, din cauza unor... Mai din păcate că nu mai sunt în acest canal. Poftim? În păcate că nu mai sunt în acest canal. Din păcate. Un an petrecut în acest canal. Un an? Pe când am apucat de canal? Da, ne-am apucat în anul trecut. Un an petrecut în acest canal, făcând videouri, vloguri. Și pe acest canal și pe celălalt. Da. Adică mai multe vloguri am făcut decât... În celălalt o să găsiți și pe Rareș, băiatul. Și o să facem vloguri din nou cu el. Da, vreau să vă zic ceva. Pe astea două alea canalul care am avut noi ăla, numai vloguri făceam, nu mergeam nici cu vlogurile. Da, mai făceam eu, dar... Da, prea mai mult mergeam cu vloguri. Da, mai mult cu vlogurile. Un an petrecut în acest canal. Cel mai frumos. 29 de abonați, păcat că... Aproape 30. Aproape 30. Dar sperăm să facem chiar și mai mult de 30. Nu? Un 50 ar merge? Merge, la 50 de abonați. Am zis că facem petrecere. Da. Poate eu la 5... Am găsit Iron. Iron? Pe bune ai găsit? Doi. Scuza, nu e Iron. Ba da, mă. Nu e Iron. Vino să vezi. Nu e Iron. Scuzați-mi. Nu ne găsit Iron, că e la Clara Iron. Nu, uite. Ghidul ăsta. E tot Iron. E Iron. Dar s-a schimbat textura, nu mai e direct cu bună ăla. Am crezut că e... Ai găsit 6. Te-ai găsit acum. Nu știu, tot. Ce șmecher arată acum. Ai torțe? Nu. Foarte că am găsit Iron. Poate ne facem full Iron. Nu, că se vede mai mult, vreo 48, cam așa. Bani. Te faci full Iron. Dacă vrei să-ți faci unelte. Fără unelte. Cred că vreo 48 trebuie și... Câte am? Am 14. Mai pot 20, 30. Nu mai văd nimica. Ei du-te la suprafață. Era măsa mare, scuzați sunetul. Dacă l-ați auzit, normal. Sigur, l-ați auzit. N-are cum. Așa, uite că am luat și tot asta. Mamă, uite, s-a făcut, dar nu e de recul să mergem. Ce vă? În partea asta, parcă. Unde e casa ta? Partea, parcă. Ignorați acel mesaj. Da. Dacă vezi aia de piligele clada. De ce faci mina așa de departe? Păi da, am fost să iau... De asta am fost să iau... Unde
Aha, uite. Am pus eu de la și am găsit era. Ai văzut? Mă rog. Da, unde e? Culcă-te. Uite patul l-am văzut eu. Și eu l-am văzut. Culcă-te. Bă! Culcă-te, mă. Stai, mă. Care este puțină lumină acolo? Măcar am puțină lumină până îmi fac eu torțe, nu? A făcut zi? Ia uite, moștri, bă, fi rațete. Bă, vine moștri la mine, eu și eu cu aici, mă, javră. Nu prea ești ușor, mersi. O să-i dau la câini. Ce vreți, mă, voi? Mă, marș cu aici. Pot... Aici eu. Marș. Vezi că trebuie mâncare. Trebuie să facem neapărat repede geamurile. Vezi că trebuie și mâncare. Dar azi mai bine odată. Nu știu. O facem repede în cum de ăsta. Bă, ce mai bine făceai vlog decât episodul 3. Păi ce? De ce? Nu știu. Facem un vlog după? Nu știu. Cu ce? Nu știu. Faceți mai negândit. Un vlog. Așa. Noi să putem să facem amândouă dată, nu? Zic. Frații, mingea care se aude este domnul Mihai, cap de pet. Șocă și băiatul cu mingea, ce dracu. Cel mai bun fotbalist. Din lume, ce dracu. Mai bun decât Alex. Da, minte. Vreau să vă zic ceva. Deci am dat un împreună cu Alex, să facem videoclipul. Bă, l-am omorât la o fază, deci aseară ne-am jucat, l-am omorât. Deci când aseară te-am bătut, nu mai minți lumea. Da, nu mine, zic că te-am omorât când a făcut un dribbling, te-am omorât acolo. Păi da, că m-am uitat în altundeva, băi, ciupa-ciups. Uite lame, bă. Îl omor, dar e cu cineva. Îl omor, că are astăzi. Nu-ți dă zgura, mătii. Mersi. De ce mă capești? Am uitat. Așa, bă, dar mai mă... Gata, da, scuzați. Bă, dar mă lași, bă, vere în pace, mă. Mă lași, mă, în pace. Adică King Katana, nu, Alex. King Katana, scuză. King Katana. Ce-l bă, fraierul ăsta. Bă, ce vrei, bă, tu? Ia, ce nu-mi lași mie itemele, mă? Bă, mă, ta. Stai că am uitat unde e. Aha, uite-le. Dați-i. Bă, da, vere, mă lași în pace că te bat. Să găsesc eu sabia. Îți dau cu ea în cap. Mă lasă-mă, mă, vere în pace, mă. Gata. E mort. E porcușor de Guinea. Nu știu, trebuie să mergem să-l strigăm. Și încă o vreo. Ce faci? Așa intrăm repede. Bă! E! Stau! Acesta a fost, cred că acesta a fost videoclipul. Zic, nu? Da. Hai să închide ușa. Da, zic că acesta a fost videoclipul. Stai puțin să pun asta. E! La bulgi! Merge dimineața asta? Nu dimineața. Sper cap. Ce? Ai, bă! Mare păcat, bă. Măcar că nu mai merg. S-ar putea să facem un vlog de la pește, dar nu vă promit nimic. Cred că
acesta a fost videoclip. Acesta a fost videoclip pentru azi. Eu am fost King Katana. El a fost Mihai. Zice.